Plecat la băcuțe. Da. Uite aia, mă. Suntem pe câmp. A fost ok. Am plantat pomi. Da? Dar nu pot să o ating. Ema, nu poți să o atingi, că poate te lovește. Hai să vedem dacă putem să o atingem. O, uite pe acolo ce e. Îmi dați multe. O să fac... Aveți grijă pe unde călcați, că ele mai fac de-aștia, așa, balegi de-aștia. Ea este băcuța Lola. Mănâncă iarbă cu cola. Mă, vezi că nu stă. Cum are acolo? Uite acolo căluții ce aleargă. Sau ce sunt? Capre. Cine Omul capră. Ia vezi, și omul capră pe aici. Haideți să mergem și spre... Vreau să mă duc la apă. Nu. Nu. Dar mai lasă-mă! Bă. Dar lasă de lovești, poate! Mu. Mu. Nu stă, Ema, nu stă să pui mâna pe ea. Să aveți grijă pe unde călcați. Și asta e important. Ca să nu ne uităm mai rău. Uite, asta e o fază. Adică ce e bagă. Da, bineînțeles. Un cal. Acolo. Foarte frumos peisajul. Hai la cai! Hai la cai! Și acum mergem la cai. Salută-ți abonații, Ema. Hello! Hello! Vreau la cai! Vreau la cai! Vreau la cai! Să merge să face poze! Care calul îți place mai mult?